poze cu aparatul nostru, că n-am avut când și nu avem poze de la ziua ei. A, nu? Nu, și voiam să te rog să mi le pui tu. Că știu că tu ai făcut niște poze. Da, puține. Puține, nu contează. Noi nu avem nimic. Adică... Ce faceți, mai pufoșilor? Pufoșilor, Veronica? Ce face Veronica? Du-te să vezi ce face Veronica. Uite cum bea. Zici că e... Pufosule? Ia uite pe Veronica cum se Dar nu urcă. știu cum se face, că tu ai biberonul portocaliu și Exact invers. are turcoaz, blu. Al tău e de fetițe și al ei e de băieței? Cum se face? Ce iubitule? Ce este? Ce vrei tu să-mi arăți? Ce vrei să-mi arăți? Mi arăți ceva aici? Ce vrea? Vrea biscuite? Sau ceva? Nu, vrea să se urce sus și nu are voie. A, n-avem voie, hop? N-avem voie, hai că n-a căzut cu petina jos. N-avem voie să ne urcăm aici. Mami! N-avem voie, Vadu, n-avem voie, puiule. Ia uite. Cât are? 14 jumate. 14 jumate? Vai de mine. Vai de mine. Deci voi sunteți la mărimea 5 la scutece? La limită. La limită? Pentru că nu sunt chiar, zic că până la 18 kg, dar nu e chiar așa. Am înțeles. Deci în curând treceți la 6? Am avut o perioadă când am mers la 6, când a fost mai mic, a fost mai grăsunel, mai pufos. Și am mers la 6, asta. Și acum merge 5-ul. Mami, cred că trebuie să scurtăm vizita pentru că băiețelul tău cască de nu se mai poate. Și cred că vă plecați mai devreme. Auzi, Vero? Da, mai vii? Mai vii la Veronica? Mai vii la Vlăduț? Mai bine, uite, data viitoare veniți voi la noi. Auzi? Că dacă toți sunteți acasă, uite, joi, dacă aveți chef, eu mâine gătesc, de-aia nu vă invit mâine, dar joi ne vedem. Ne sunați sau vă sunăm și ne vedem la joacă la noi. Da, poate. Da? Da. Așa. Uite, vezi? Veronica tot la construcție vine. Pa, zi mami, pa. Hai zi la, ca să închid. Nu lui, mie îmi zici, nu Veronica.